Iată întrebări la care am putea răspunde dacă discutăm un pic despre obiectivele seminarului. În ceea ce ne privește, obiectivele acestei întâlniri sunt foarte simple și nu sunt nici multe. Vrem să oferim o imagine, vrem să oferim un minim nivel de cunoaștere legat de cultura organizațională, așa încât invitații noștri să înțeleagă că nu este ceva înspăimântător, nu e ceva de speriat. Este ceva cu care, într-adevăr, au mai rar și mai puțin de a face, pentru că nu în fiecare zi ne ocupăm de cultura organizațională, decât dacă, sigur, suntem direct implicați într-un proiect de schimbare, de diagnoză cu schimbarea acestei culturi organizaționale. Mulți dintre noi se sperie de asta, alții trăiesc cumva așa într-o zonă de confuzie, nu înțeleg ce-i cu ea, la ce e bună, cu ce se consumă și așa mai departe. Deci, observați posibile întrebări. Am fi tare bucuroși ca dumneavoastră să veniți și cu alte întrebări. Răspundem direct sau indirect la aceste întrebări, mă refer la cele afișate, la cele pe care le veți spune, ne vom stădui să răspundem punctual, bineînțeles. Important este ca dumneavoastră să vă setați niște minime obiective, nu știu, să aflați niște lucruri, să vă clarificați niște idei, să eliminați poate niște confuzii și așa mai departe. Amintesc încă o dată, polemica este binevenită, este un instrument de învățare absolut extraordinar. Cu toții, bineînțeles, suntem oameni civilizați și polemica, dacă există, se desfășoară într-un cadru argument dat, da, și absolut relaxat, da? Și atunci avem cu toții de câștigat. Deci nu vă temeți, vă rog, să aveți păreri contrare, perspective altele decât cele expuse aici, pentru că nimeni dintre noi nu deține adevărul absolut. Și atunci, repet, cu cât schimbăm mai multe idei, cu atât ne îmbogățim cu toții. Bun. Începem cu o definire a culturii organizaționale și observați aici acest slide. Totalitatea tradițiilor, a ideologiilor, putem spune, a convingerilor, a valorilor, a ipotezelor pe care o companie și le stabilește și le pune la baza modului în care ea funcționează, se structurează, interacționează cu mediul extern și, bineînțeles, evoluează în timp pentru că culturile organizaționale nu sunt staționare. Da? Sigur, putem da mai multe definiții, dar toate se întâlnesc într-un numitor comun. Oricum am definit cultura organizațională, vom regăsi în orice definiție elemente comune care sunt întotdeauna stabile, să spunem așa. Vorbim foarte pe scurt despre un model structural al culturii organizaționale pe acest triunghi și aici, iată, putem discuta despre elemente neobservabile, aș îndrăzni să le numesc eterice, difuze, sunt greu de surprins, sunt greu de palpat, sunt greu de recunoscut în viața de zi cu zi într-o companie, da? Și observați, către vârful triunghiului ne îndreptăm către elemente chiar aproape palpabile, observabile, cu care ne ciocnim într-un fel sau altul, da? Termenul nu trebuie să fie neapărat cu rezonanță negativă. Haideți să vedem un pic. Prezumții implicite, ipoteze. Aici întâlnim acele trei elemente regăsite de obicei pe website-urile companiilor și anume misiune, viziune și valori. Deci sunt elementele pe care ne structurăm, așa cum spuneam mai devreme, modul de funcționare, de relaționare internă, de comunicare, apare de aici și organigrama, e mai plată, e mai înaltă. Deci, în zona asta, suntem cu ceea ce numim aici între unghi prezumții implicite. Acestea încep să capete contur și vizibilitate, transformându-se în contracte și norme conștiente. Și aici vorbim de
contractele psihologice și vorbim de contractele scrise pe hârtie. Este vorba de contractele care se încheie între companie și angajați. Este vorba de contractele care se încheie între companie și furnizori și clienți. Este vorba de proceduri de lucru, de diverse norme care reglementează modul în care funcționăm. Da? Deci partea de reguli, de mod de funcționare, da? Și de structură funcțională. O găsim aici, în această zonă, pe acest al doilea palier. În zona artefactelor sau artefactelor, găsim lucrurile vizibile, palpabile. Aici ne ciocnim, iarăși îmi propun să renunț la termenul ciocnit, când chiar nu-mi place cum sună. Deci aici ne întâlnim cu elementele vizuale și vorbim de uniforme pe care le purtăm, nu? A se vedea angajații McDonald's. Vorbim despre sigle, logosuri, inscripțiile de pe mașini, de pe sediul firmei, antete, felul în care arată birourile, mobilierul din companie și așa mai departe. Deci toate elementele materiale în trei dimensiuni care sunt observabile și care ne ajută să recunoaștem mediul companiei respective. Și dacă suntem angajați, bineînțeles, să ne simțim familiari acolo. E, în fine, toate aceste elemente descrise așa scurt până acum duc către zona de comportament explicit. Și aici ajungem în zona foarte concretă a modului în care oamenii relaționează, cum comunică, care sunt sau cum se exprimă procedurile și regulile de funcționare în viața de zi cu zi, ce impresii, ce trăiri ne produc ele, ce stări de bine sau de mai puțin bine, cum se creează imaginea companiei în ochii angajaților, dar foarte important, cel puțin la fel de important, în ochii celor din jur, furnizori, clienți și așa mai departe. Deci, iată o modalitate de a structura, să spunem așa, ideea de cultură organizațională pentru a încerca să o facem vizibil, așa ca la o radiografie. Dacă există vreo întrebare în momentul ăsta, dacă are cineva vreo neclaritate? Bun, deci nu par să fie lucruri neclare. Mergem mai departe și apare întrebarea foarte bună. Nu? De ce legăm cultura organizațională de succesul schimbării? Pentru că titlul seminarului sugerează această conexiune. Începem prin a preciza, dacă mai este cazul, că trăim cu toții în mediul așa numit VICA, care înseamnă volatilitate, incertitudine, complexitate și ambiguitate. Ne place sau nu ne place, acest acronim VICA se umflă tot mai mult și aceste patru elemente se expandează pe zi ce trece, obligându-ne să trăim o permanentă stare de schimbare, care stare de schimbare nu e ușor de acceptat și de îmbrățișat în sensul de a produce și în noi schimbarea. La nivel organizațional lucrurile sunt un pic chiar mai complicate decât atâta și observați, dacă discutăm de mediul VICA, iată câteva date care ne pun pe gânduri, da? Deci observați, primele 10 joburi ca și cerere în 2010, nici măcar nu se auzise de ele cu 6 ani mai devreme, în 2004. Până în 2050, un computer care costă în jur de 1000 de euro va depăși capacitatea creativă a întregii omeniri. N-aș spune capacitatea creativă. Aceste date sunt culese dintr-un material, le-am redat ca atare, dar totuși n-aș îndrăzni să spun că un computer este creativ. El are o capacitate uriașă de analiză și sinteză, dar creativitatea îmi place să cred că aparține deocamdată doar organismelor vii. În fine, o altă discuție. Observăm, iată, altă tendință interesantă, biocomputerele. Nu? Nu mai vorbim de componentele din siliciu, ci vorbim de inscripționarea, să spunem așa, la nivel de moleculă vie. Și lucru care pe mine mă înspăimântă, recunosc, iată, se vorbește de patentarea de noi animale.
sau noi ființe, noi structuri biologice vii. Da? Și observați, informațiile acestea erau valabile la nivelul anului 2000. Chiar nu vreau să știu cum stau lucrurile acum. Chiar nu vreau să știu, apropo de schimbare. E, sigur că elemente de tipul ăsta care ne arată violența schimbării, impactul extraordinar al schimbării, sunt foarte, foarte multe. Da? Ne oprim aici cu enumerarea lor. Doar sugerăm contextul foarte, foarte turbulent și foarte alert în care viețuim noi ca indivizi și noi ca și în cadrul organizațiilor, deci companiilor, fie că sunt axate pe profit, fie că sunt instituții guvernamentale sau non-profit, nu contează, suntem supuși în principiu acelorași solicitări de schimbare. Este limpede că la nivel de organizație trebuie să existe capacitatea, abilitatea companiilor de a face față acestor schimbări. Și lucrul ăsta nu este deloc simplu, pentru că schimbarea este premisa păstrării unei poziții, să zicem așa, în piață, este premisa păstrării sau îmbunătățirii performanței, altfel ne trezim complet desincronizați față de mediu, care, să zicem, el evoluează într-o direcție și noi evoluăm în alta sau stăm pe loc sau, și mai rău, ne ducem înapoi. Da? Deci lucrurile nu sunt foarte simple. Exista credința și există încă, conform căreia o companie este performantă dacă stăpânește rezonabil elementele descrise de cele cinci forțe Porter, le vedem aici și mai apare un element, cota de piață, nu? Asta înseamnă că ar trebui să avem ca și companie putere de negociere în relația cu furnizorii, că ar trebui să avem putere de negociere în relația cu cumpărătorii, că ar trebui să nu fim amenințați de produse noi sau substitute și, bineînțeles, să nu fim amenințați de noi intranți, noi veniții care doresc să muște o bucată din piața noastră. Și, evident, ne dorim să fie o piață cât mai bogată acolo în mijloc, în zona de rivalitate, pentru că atunci când o piață este puternic competitivă, în sensul că sunt mulți jucători, este foarte greu pentru unul dintre jucători să se concentreze asupra noastră, să spunem, și să ne aleagă ca și adversar direct. Deci această competitivitate față de noi ca organizație, dacă ne luăm ca reper, se diluează cumva, pentru că este ca în filmele cu cowboy americane, toată lumea se bate cu toată lumea și atunci eu mă strecor pe sub masă și îmi văd treaba mea. Da? E, studiile arată că firme care stăpânesc aceste elemente nu sunt neapărat foarte performante. Pe de altă parte, companii care nu stăpânesc aceste elemente, forțele Porter, sunt foarte performante. Și apare întrebarea de bun simț, bun, ce se întâmplă? Sigur că nu negăm importanța forțelor Porter, nici pe departe. Putem spune doar că ea nu... Modelul Porter nu descrie în totalitate, să zicem așa, rețeta succesului unei companii, nici pe departe. Mai trebuie ceva, mai trebuie un ingredient. Iată ce spun studiile. Vă las pe dumneavoastră să le citiți, nu mai citesc și eu, că poate deveni chiar obositor, dar tragem niște concluzii de aici. Și anume că, într-adevăr, indubitabil, performanța se leagă de cultura organizațională a companiei despre care vorbim. Deci, observați, din peste 1000 de firme din SUA și Europa care au derulat proiecte de schimbare, 85% au raportat rezultate nule sau modeste. Da? Iată, 75 de analiști care au evaluat comparativ peste 9000 de companii, da? Aproape toți afirmă despre importanța culturii organizaționale în relația cu performanța. Haideți să luăm de bun
Mai ales că avem aici un exemplu care este foarte concludent. Este vorba de o capacitate de producție a companiei Ford din Fremont, dacă nu mă înșel, dacă țin minte, undeva în California. Observați, vă rog, deci s-a deschis o capacitate de producție, a intrat în turație, rezultatele au fost foarte triste, fabrica a trebuit să fie pur și simplu închisă și foarte interesant a apărut, asta e o temă pe care mi-ar plăcea să o discutăm într-un seminar separat, extrem de interesantă. S-a produs ceea ce se numește competiție, adică colaborarea între două companii concurente. Ford a făcut un parteneriat cu Toyota și a zis, ok, hai să vedem, hai să ajungem la o înțelegere, să salvăm fabrica asta. Sigur că ambele companii au avut agende ascunse. Ford a zis, bun, Toyota este un adversar extrem, extrem de periculos, în felul ăsta vom învăța, vom face un benchmarking competitiv, nu? Și vom învăța cum lucrează ei, care sunt secretele lor, de ce au un atât de mare succes și noi nu, iată, în zona asta. Pe de altă parte, pentru Toyota iarăși a fost o mină de aur acest parteneriat, pentru că a fost ocazia pentru concernul japonez să pună un picior în sfârșit în piața americană, da? Deci un cap de pod pe care ulterior l-a lărgit și acum știm bine, firmele japoneze sunt ca la ele acasă în Statele Unite. E, observați, vă rog, deci fabrica s-a închis, au fost concediați oamenii, a fost preluată de către Toyota fabrica cu câteva cerințe făcute de o parte și de alta care au fost acceptate. Cerința Ford a fost, având în vedere presiunea sindicatelor, ca să fie angajați prioritar membrii de sindicat, cei mai vechi, cei care aveau un anume statut în sindicat și, bineînțeles, și legat de, să spunem așa, calificări de competențe, nu doar membru de sindicat conta. Iar japonezii au fost de acord, americanii au mai cerut ca dotarea tehnică a fabricii să rămână aceeași, să nu se investească într-o altă dotare, au acceptat japonezii. Cerința japonezilor a fost ca managementul de top și chiar către middle să fie asigurat de către japonezi. E, iată, după, mi se pare, 2 ani, da? Sau 3, nu mai țin minte, iată rezultatele, iată diferențele. Nu mai intru în aceste detalii, ele spun totul foarte limpede, este vorba despre impactul cultural asupra acelui triunghi de care vorbeam. Da? Deci iată un exemplu, zic eu, care nu are nevoie de niciun fel de comentariu și putem aduce multe, multe astfel de exemple în cadrul unor studii de caz. Bun, tragem niște concluzii. Iată-le aici. Iarăși mă abțin să le citesc, vă las pe dumneavoastră. Deci iată puterea culturii organizaționale. Adună oamenii pe o direcție. Apare sinergia de eforturi. Da? Extraordinar de important. Altfel sunt generate ambiguitatea, incertitudinea, fricile, teama de eșec și așa mai departe. Deci oamenii se potențează reciproc și se încurajează în a aborda teme noi cu care nu s-au mai confruntat, în a duce la bun sfârșit proiecte, în a pune la oaltă competențe, abilități și resurse și așa mai departe. Deci asta ar fi concluzia și o concluzie a concluziilor ar fi că, iată, până la urmă, cultura organizațională este un avantaj competitiv colosal, dacă este ceea ce trebuie, da? Pentru că integrează consensual. Cuvântul consensual este definitoriu pentru reușita unei schimbări organizaționale. Da? Și vom reveni la tema asta. Dacă sunt întrebări, iarăși revin cu
cu această întrebare. N-are nimeni de întrebat? Nimic, nimic, nimic? Tăcere de plină. Ne auzim? Rugămintea, să spună da, cineva. Da. Sigur, sigur, da. Se aude foarte bine. Da, da. Ne auzim. Aș avea o întrebare, dacă se poate. Cu drag. Din ceea ce ați spus dumneavoastră, ați prezentat Marin adineori, care sunt... Poftim? Nu v-am auzit, îmi cer scuze. Sorin mă cheamă, nu dumneavoastră. Ok. Care sunt pilonii cei mai importanți, pilonii de bază în a porni în construirea unei culturi organizaționale sănătoase? De la ce pornim când ne gândim la o cultură organizațională? Cu cine vorbesc? Andreea Stoica. Andreea? Da, Andreea Stoica. Ok. Dăm voie să răspund un pic mai târziu la întrebarea asta, pentru că răspundem la întrebare. Face parte din povestea derulată pe acest PowerPoint. De acord? Sigur, mulțumesc. Ok, și eu. Alte întrebări? Și Andreea, rugămintea este dacă ți se pare că până în cele din urmă nu răspund foarte clar la întrebare, te rog să spui, domnule, n-ai răspuns foarte clar la întrebarea mea. Da? Și reformulăm răspunsul. Deci aș vrea să nu pară nicio secundă că eludăm răspunsul la vreo întrebare. Da? Poate fi întrebarea și este absolut firească. Dom'le, în ce situații ne propunem să schimbăm? De ce am face totuși? Când ne trezim că e nevoie? De unde știm că trebuie o schimbare de cultură organizațională? Iată, avem aici câteva exemple. Sigur, ele sunt împărțite în schimbări generate de cauze interne și schimbări generate de cauze externe, dar e foarte greu să le separăm total, nu? Pentru că, de exemplu, o criză financiară mă poate determina să produc un downsizing, deci să reduc numărul de angajați pentru că am mai puțin de lucru sau vreau să eficientizez pur și simplu. Am dat un exemplu și ele pot fi mai multe. Deci observați, o schimbare la nivel de top management poate să genereze această nevoie fără discuție. Downsizing-ul, termen pentru în limba română, e mai greu de găsit. Înseamnă reducerea numărului de angajați. Așa, o traducere grosieră. Diversificare neasociată, care înseamnă, de exemplu, în clipa asta produc, să zicem, unelte de grădinărit și îmi propun ca de anul viitor să produc motorete. Este o diversificare neasociată în sensul că noul domeniu în care îmi propun să activez n-are nicio legătură cu domeniul actual. Dotarea tehnică, abilitățile, know-how-ul, competențele nu prea mă ajută în fabricarea de motorete, da? Neasociată. Bun, schimbări de strategie competitivă sau de strategie de afaceri. Scalarea organizației, care înseamnă mărirea bruscă, să zicem în 6 luni sau într-un an, compania a sărit de la 200 la 600 sau 800 de angajați. E momentul momentul acela în care angajații pot spune, băi, știi, uite, nu mai cunosc, nu mai știu pe nimeni pe aici, uite, oameni noi, habar n-am cine sunt, mă întâlnesc zilnic cu ei pe aici prin companie, dar nu știu cine sunt. Apare acel moment de alienare, oameni care altă dată se simțeau ca într-o familie, se simt străini, nu li se pare un mediu așa, parcă se trezesc dintr-un somn și li se pare un mediu străin, nefamiliar. Asta înseamnă scalarea organizației și atunci este musai o diagnoză și o schimbare de cultură organizațională, pentru că altfel riscul foarte mare este ca cei vechi să treacă într-o zonă de alienare, de cum să mă exprim, de nealiniere cu ce se întâmplă în companie. Ei nu se mai regăsesc, că simt că nu mai fac parte din poveste. Da? Nu în ultimul rând, extrem de important, schimbări care țintesc îmbunătățirea performanțelor companiilor. Și aici, iată, vorbim de TPM, de Lean, de TQM, vorbim de introducerea mentenanței planificate, vorbim de conceptul îmbunătățirii continue cu creativitate și problem solving și așa mai departe. Da? Deci toate aceste concepte care presupun
schimbări radicale de comportament, de atitudine, se fac cu succes pe fondul unei schimbări de cultură organizațională care umblă, dacă ne amintim, triunghiul de care vorbeam mai devreme, de la zona de ipoteze și ne duce până în zona de comportamente și atitudini. Da? Deci avem o abordare potrivită cu cerințele acestor concepte de schimbare. Și dacă ne referim la schimbările externe, iată, putem vorbi de crize financiare care ne pun în situații dificile, cad vânzările, se prăbușește cash flow-ul și așa mai departe. O altă situație în care se produc fuziuni sau cumpărări de companii, preluări ostile, da? Ne trezim absorbiți de o companie mare, felul nostru de a fi în compania în care eram nu se potrivește deloc cu cei aici, nu, iarăși ne simțim străini, amenințați și așa mai departe. Sunt multe lucruri de discutat, nu intrăm în detalii. Extinderea sau schimbarea piețelor, nu știu, trecem zdravăn pe export sau ne ducem pe niște piețe foarte specifice, de exemplu piețe asiatice sau piețe din Orientul Mijlociu, habar n-am. Da? Deci situații care ne smulg din zona de confort, de familiaritate, de obișnuință și care, fără o schimbare la nivel de cultură organizațională, ne amenință foarte, foarte puternic reușita demersului. Da? Am dat câteva exemple, bineînțeles că ele mai pot fi și altele. Dacă cineva are vreun exemplu de astfel de situații în care a simțit că lucrurile n-au mers bine sau dimpotrivă au mers bine pentru că respectiva schimbare care s-a produs a fost însoțită și de o gestionare a culturii organizaționale, potrivită sau nepotrivită contextului. Are cineva o astfel de situație pe care o poate descrie în câteva cuvinte? Ok, mi-ar fi plăcut să auzim câteva exemple, măcar unul. Măcar unul de sămânță, nu? Nu? Ok. Bun. Vorbim deja de analiza culturii organizaționale. Cum facem asta? Există mai multe instrumente, mai multe metodologii. Și iată, avem aici câteva enumerate. Modelul Hofstede. Hofstede, mi se pare că a plecat dintre noi anul trecut, a fost profesor la Universitatea din Maastricht, Olanda, nu? Modelul Shine, modelul Cook, modelul Denison, modelul Cameron, da? Nu intrăm în detalii. Deci există mai multe modele, există diverse abordări. Fiecare din aceste modele își propune să pună în lumină și să evalueze diverse perspective care pot descrie, care pot capta, să spunem așa, existența, dinamica, funcționalitatea unei culturi organizaționale cu bune și rele, cu bolile ei, cu avantajele ei, da, cu toate cele, și care și în felul ăsta putem să ajungem în zona în care putem să facem o diagnoză, să tragem niște concluzii și să evidențiem un plan de măsuri care să fie aplicate în sensul translatării culturii organizaționale în direcția dorită, da? Pentru că aceste modele de analiză ne pun în vedere niște discrepanțe, niște goluri, niște clivaje între ceea ce avem nevoie să fie și ceea ce este de fapt. Da? Nu sunt toate, mai sunt și altele. Am mai enumerat câteva dintre cele mai cunoscute. E greu de spus care este cel mai bun. Eu aș zice că se pot completa reciproc, dar voi mai completa imediat ceva la această cugetare. Și anume, din cunoștințele mele, din informațiile pe care eu le am și din puțină experiență, nu pot să mă laud că am o experiență fabuloasă aici, pentru că nu am. Ea este, dar nu este extraordinară, așa încât să pot să susțin că dețin adevărul absolut. Și anume, vom utiliza mai departe, vom face o scurtă descriere a metodologiei Cameron,
Kim Cameron, Cameron și Quinn. Kim Cameron este profesor universitar la Universitatea din, din Michigan. Sper că nu bat câmpii. Sunt, cred că sunt un pic obosit, deși e devreme. Da. Este un, un practician. El și echipa sa s-au ocupat foarte mult de studiul și analiza culturii organizaționale. I-au trecut prin mână, dacă mă pot exprima așa, mii și mii de companii, a tras concluzii. Și modelul pe care el îl, îl dezvoltă, și anume modelul bazat sau instrumentul bazat pe modelul valorilor concurente, spun mulți că este cel mai, cel mai utilizat. De ce? Pentru că este cel mai compatibil și se leagă cel mai direct cu modalitățile de analiză a performanței companiilor, a performanței managerilor, a performanței liderilor. Deci există această compatibilitate directă, nu trebuie să facem niște, să zicem așa, niște decriptări dintr-un model ca să ajungem în zona de KPI specifici unui post de, nu știu, director de departament, să spunem așa. Da? Bun, haideți să discutăm un pic pe acest instrument ce se bazează pe modelul valorilor contrare sau valorilor concurente, ca să, să lămurim lucrurile, să vedem despre ce este vorba aici. Bun, ce a făcut Cameron? A enumerat, de fapt, principalele elemente care este obligatoriu să descrie și să definească performanța unei companii. Deci cum trebuie să fie o companie? Păi cu siguranță că are nevoie de flexibilitate, iar oamenii au nevoie de libertate de acțiune. Deci trebuie să fie, să fie proactivi, nu? Să nu fie... Poftim? Să nu fie reactivi. În același timp, observați, în totală opoziție, aceeași companie are nevoie și de stabilitate și control. Altfel se transformă în anarhie, în haos, în bulibășeală. Da? Deci, observați, sunt două perspective opuse, dar foarte necesare. Niciuna din aceste perspective nu poate lipsi dintr-o companie. Pentru că este ori foarte închistată și incapabilă să se miște, deci implicit să se schimbe, ori este flower power și este o harababură completă și iarăși nu poate, nu poate exista compania respectivă. Mai avem după aceea alte două perspective, iarăși opuse, și anume focus intern și integrare. Și asta se referă la relațiile interne, la relațiile dintre angajați. Focus intern înseamnă concentrarea pe coeziunea angajaților, pe comunicare, pe relațiile dintre ei, pe, pe modul în care lucrează. Nu putem vorbi aici de echipe multidisciplinare sau cross-functional, cum, cum numim, nu? Deci cu da, multidisciplinare, dar cross-functional înseamnă altceva. Nu numai că sunt multidisciplinare, dar transcend și barierele departamentale. Pot să fie oameni care au aceleași competențe, dar se află în departamente diferite și atunci iată, avem o echipă cross-functional, care poate fi și interdisciplinară sau nu poate fi. Da? Bun. Și bineînțeles, nu trebuie să lipsească nici concentrarea sau focusul extern și diferențierea, pentru că o companie nu poate trăi izolată față de mediul exterior, are nevoie de furnizori și are nevoie, bineînțeles, de piețe în care să-și desfacă bunurile, fie că sunt servicii, fie că sunt produse materiale. Deci observați alte două perspective contrare, dar iarăși vitale pentru funcționarea organizației. E, odată așezat acest cadru, în acest dreptunghi, avem patru cadrane. Și Cameron a definit patru tipuri de cultură asociate acestor cadrane, care se potrivesc, care rezonează cu aceste patru perspective așezate în opoziție două câte două. Și vorbim despre cultura de clan, despre ierarhie, na? Piață și adhocrație. Acum, haideți să explicăm foarte scurt ce înseamnă fiecare dintre ele.
și le-aș explica în ordinea în care ele, să spunem așa, apar și se dezvoltă, pornind de la ipoteza că discutăm despre un startup, o firmă care astăzi se înființează. Dacă se înființează astăzi, adhocrație, termenul vine de la ad hoc, care înseamnă pe genunchi, care înseamnă nedurabil, care înseamnă nepregătit, neplanificat, deci flexibil, liber. Da? Observați, rezonează cu libertate de acțiune în mare măsură. Bun. La început, o companie proaspăt înființată este foarte creativă, are multă libertate, încă nu și-a definit multe proceduri, este în căutarea celor mai bune elemente funcționale, vorbim de structură, de reguli, de proceduri și așa mai departe. Deci este așa ca un stup în care zumzăie totul, lucrurile nu sunt încă așezate. Evoluția se duce către partea dreaptă sus, către zona de clan. Da, pentru că oamenii încep să se cunoască, nu? Fiind startup, nu sunt foarte mulți angajați, deci se cunosc unii pe alții, formează o familie și avem aici trăsăturile specifice, comunicare ușoară, întrajutorare, oamenii se simt familiari unii cu ceilalți, ca într-o familie mai mare. Își spun păsurile, se sprijină reciproc și așa mai departe. Colaborează sau își petrec timpul liber și în afara orelor de program, lucruri de felul ăsta. Deci poza cu scoțianul din stânga a sus este foarte sugestivă. Mai departe, care este evoluția culturii organizaționale pornind de la startup? Firma continuă să se dezvolte, este de succes, scalează, deci crește în număr, se dezvoltă și spuneam mai devreme, oamenii ajung în zona aia în care încep să nu mai cunoască. Bă, dar cine e omul ăsta? Uită-l colo, nu-l cunosc. Da? Poate află chiar că e noul lui șef și habar n-are încă. Nu? Și ajungem în zona de ierarhie care începe să spună cuvântul, începe să se contureze tot mai puternic, pentru că altfel numărul de angajați fiind mare, activitățile poate sunt diverse și așa mai departe, fără un sistem ierarhic mai bine pus la punct, fără un control mai serios, nu mai putem controla fenomenul și ajungem într-o zonă de disoluție, de anarhie, de haos. Da? Deci cu cât o structură este mai dezvoltată, cu atât nevoia de ierarhizare, de control, de stabilitate este mai mare. Da? Iată, de exemplu, unitățile militare, armata, este foarte, foarte strict ierarhizată. Vorbim de instituții guvernamentale aici. Vorbim de exemplu, iată, am mai dat exemplu McDonald's, vorbim de acele zone, domenii în care companiile activează, unde procedura este foarte importantă, respectarea unor rețete, repetabilitatea parametrilor unui serviciu sau produs oferit trebuie să fie identică, nu? Oriunde ne ducem la McDonald's, în principiu, primim același tip de servicii, produse având același aspect și același gust. Asta se poate face numai respectând niște proceduri și niște reguli foarte, foarte, foarte bine. Iarăși în industriile, în domeniile cu risc, potențial de risc, de avarie, de accident, vorbim de aviație, vorbim de tehnica nucleară și așa mai departe. Da? Iarăși, stabilitatea, controlul, ierarhia sunt foarte importante pentru că domină regulile care ne păzesc de accidente, de situații tragice, dramatice. Bun. Și compania se duce după aceea, inevitabil, iată, structura s-a mărit, avem mulți angajați, toți trebuie să-și primească salariu, cheltuielile, costurile cresc și atunci avem nevoie de o concentrare asupra pieței, adică, ok, suntem mulți, ne-am aranjat, ne-am structurat frumos, dar hai să și vindem ceva ca să ne luăm salariile, nu? Vulgarizând un pic lucrurile. Deci, inevitabil, compania se duce în zona de piață pentru că trebuie să nu doar să subziste, nu doar să viețuiască, ci trebuie să facă performanță și cu siguranță
în acel trio de misiune, viziune și valori. Viziunea de multe ori spune că vrem să fim, nu știu, în primii cinci, vrem să facem, vrem să dregem și așa mai departe. E, fără piață e cam greu să ne atingem viziunile și să ne producem misiunea pe care ne-am asumat-o, nu? Deci, iată foarte pe scurt o descriere a modelului valorilor concurente. Dacă sunt întrebări sau neclarități aici, vă rog. Totul e limpede? Până acum, da. Până acum da. E limpede. Bun. Haideți să vedem câteva exemple de profiluri de culturi organizaționale. Ele sunt interesante. Deci ne amintim, cadranul stânga sus avem clan, dreapta sus avem libertate de mișcare, hai să zicem creativitate, da, în dreapta jos avem piață și în stânga jos avem ierarhie. Avem aici un producător de componente standardizate. Păi lucrurile spun de la sine, observați, profilul este puternic, ascuțit către stânga jos și anume zona de control, stabilitate, ierarhie are un rating foarte mare, despre asta vorbim, nu? Vedem aici niște scale pe diagonală, da? Este absolut normal pentru că dacă vorbim de componente standardizate, fără reguli, proceduri, ierarhie, stabilitate, control al respectării procedurilor, acele componente numai standardizate nu vor fi, da? Deci foarte limpede profilul culturii organizaționale sugerează ideea de repetabilitate a proceselor de fabricație. Un producător, iată, multinațional, nu se vorbește neapărat despre standardizare și observăm că aici, dacă este multinațional, este o companie mare, asta înseamnă că am nevoie de ierarhie, am nevoie de control, nu? Companiile multinaționale, de când au venit pe plaiurile mioritice și până în prezent, prin ce s-au remarcat prin comparație cu companiile românești? Prin existența unor reguli, proceduri clare, ierarhii, deci coerență, da? Vizibilitate asupra structurii și așa mai departe. E, iată profilul de aici din dreapta ne spune iarăși foarte clar acest lucru și ne mai spune că respectivul producător multinațional este foarte aplecat asupra pieței, este foarte agresiv, da? În piață. Deci este probabil printre jucătorii importanți din domeniul său de activitate pe o piață definită, nu știu care o fi aia. Da? Deci observați câte lucruri ne poate spune un astfel de profil atunci când am ajuns la el, da? După un efort de colectare de date, de prelucrare și de analiză. Mai vedem în dreapta două profiluri. Agenția guvernamentală, cum spuneam și mai devreme, observați zona de libertate de mișcare și creativitate aproape inexistentă, nu? Avem la îndemână, vedem la televizor toată ziua asta, nu? Și zona de ierarhie, control foarte, foarte pregnantă. Bun. Și mai avem o firmă de IT în dreapta, foarte interesant. Vi se pare ceva curios la firma de IT, la profilul culturii organizaționale? Nimic nu este pe genunchi, pompieristic. Adică, foarte bună observația, dar cum am preferat să o vedem? Firmele de IT sunt caracterizate prin definiție de un pic de haos, pentru că asta le dă libertate de mișcare. Nu vedem creativitate. Deci nu vedem creativitate, pur și simplu. O fi libertate de mișcare, dar chiar dacă este, ea nu se manifestă. Libertatea de mișcare în zona de advocrație definește în general capacitatea companiei de a fi creativă, de a găsi soluții. O firmă de IT care nu e creativă nu-i normală, nu-i zdravână la cap, dacă îmi permiteți formularea asta.
Acest profil reprezintă o situație specială. Este vorba despre o firmă de IT care a fost preluată de o companie mult mai mare, care, atenție, compania mai mare a fost vorba de o preluare ostilă, care și să termin ideea, compania care a preluat-o nu este din același domeniu. Pur și simplu, cumpărând o companie mai mică de IT, s-a extins, a făcut o diversificare neasociată. Și atunci, echipa companiei de IT este în perioada în care se simte alienată, nu-și găsește rostul, nu înțelege ce caută acolo, ce are de făcut și așa mai departe. Este într-o zonă de blocaj. Profilul respectiv face parte din materialul unei diagnoze făcută într-o astfel de situație. Da? Deci observați că judecata profilului unei companii este musai să fie făcută contextual. Altfel, dacă nu precizam lucrurile astea, aș fi rămas cu îndoiala, bă, ceva nu e în regulă aici. Uite, IT-ul prin definiție are multă libertate, nu? De gândire, trebuie să fie creativ și așa mai departe, abstract. Nu găsim aici nimic. Găsim piață, găsim ierarhie, culmea, stabilitate, control, dar unde este zona de creativitate și libertatea de mișcare, nu? IT-istul care stă cu ochii în monitor și cu pisica pe birou sau cu cățelul lângă el, nu? Nu e. Deci, iată, reținem acest lucru. Orice profil obținut trebuie judecat în context. Da? Ce se întâmplă în momentul în care facem analiza? Și mai este un aspect aici care trebuie luat în considerare. Nu confundăm cultura organizațională cu climatul organizațional. Climatul este, dacă vreți, un profil al comportamentelor, vorbind, aflându-ne, să zicem așa, cu discuția pe ultima treaptă a acelui triunghi de la început. Deci climatul organizațional reprezintă comportamentele pe durată scurtă. Un climat organizațional se poate schimba în firmele mici chiar și de la o săptămână la alta. Într-o firmă mai mare se poate schimba într-o lună, în două luni, în trei luni. Cultura organizațională nu se poate schimba în două, trei luni. Sigur că și acest instrument are și această calitate, printre altele, și anume că face diferența între climatul organizațional și cultura organizațională, da? Și ne ajută să, și este limpede că ne ajută să știm când avem de a face cu o cultură, când avem de a face cu un climat organizațional. Vreo întrebare, ceva neclar aici? Dorin Nichitofan sunt. Aș avea eu o întrebare gândindu-mă la profilul ăsta al firmei de IT. Ar putea să fie un asemenea profil la o firmă de servicii, să spunem că e un producător mare de componente sau de produse IT, iar acea firmă să fie un subcontractant care face reparații, știu eu, servisuri? Da. Adică creativitatea este foarte redusă, în schimb stabilitate, standardizare, proceduri. Pentru că trebuie totuși, Hewlett-Packard, îmi imaginez că nu fac service ei. Perfect de acord cu tine. Așa stau lucrurile. Fără discuție că așa este. Dacă vorbim de o companie de IT, ne gândim, domnule, oamenii aia dezvoltă programe, softuri, da? Tot felul de lucruri noi. Dacă vorbim de o firmă de IT care face service, partea de creativitate este, aș zice eu, cam inexistentă. Acolo trebuie să ajungi la cauza defectului și să o elimini. Punct. La revedere. Da? Și atunci, într-adevăr, procedurile sunt mult, mult mai importante și aplicarea către piață. Da? Corect, dacă, dacă nu am proceduri, nu voi avea, de exemplu, trasabilitatea asupra drumului parcurs de un laptop. Și ați văzut că vrem să știm în ce stadiu se află laptopul nostru la reparat și îi putem urmări traseul. E în analiză, e în teste, s-a reparat, e pe drum spre noi și așa mai departe. E, fără proceduri, fără ierarhie, fără un control foarte bine pus la punct, firma respectivă n-ar putea să asigure o astfel de vizibilitate față de clienta serviciului. Da, deci ai perfectă dreptate, așa este. Mulțumesc. Cu plăcere. Bun, haideți să vedem, dacă vorbim despre dinamica culturii organizaționale, pentru că spuneam că este vie, e un animal viu, cultura organizațională, ea nu stă pe loc, nicio clipă.
Iată, avem aici evoluția companiei Apple. Și așa cum vă spuneam, profilul 1, stânga, observați vârful foarte ascuțit către zona de libertate de acțiune, Flower Power, da? După care oamenii încep să formeze echipă și se echilibrează cumva, cultura se duce către zona de clan. Dacă știți, vă recomand un film foarte, foarte, foarte bun, care spune povestea companiei Apple, Jobs parcă se numește. Așa. După care firma mărindu-se se duce în zona de ierarhie și control, na? Și în cele din urmă se îndreaptă și spre piață, pentru că mărimea ei presupune și un efort mai mare de asigurarea marjei de profit, care să-i asigure, bineînțeles, supraviețuirea și performanța, de la primul angajat până la ultimul acționar. Da? Deci, iată, să zicem așa, evoluția în timp a unei companii. Evoluția asta depinde de la caz la caz, se poate produce în 3, 4, 5 ani sau în 7, 8, 9, 10 ani, deci minunat acest cuvânt, depinde, ne scoate din multe situații mai puțin iubite. Da. Bun, exemplu de schimbare a profilului culturii organizaționale în firmele mature. Deci, iată, am vorbit mai devreme, noi am vorbit la Apple de schimbarea într-o companie tot așa, care a pornit de la startup și a ajuns la maturitate. E, odată ajunsă la maturitate, o firmă nu își îngheață cultura organizațională, pentru că, așa cum spuneam, e o vietate cultura organizațională. Trăiește, da? Se hrănește cu angajații companiei, cu emoțiile lor, cu comportamentele lor și așa mai departe, da? Și evoluează și ea într-o direcție sau alta, funcție de diversi stimuli interni sau externi. Iată ce avem aici, iată profilul 1, așa arăta la un moment dat, iată, e vorba de profilul unei bănci, a apărut un nou CEO, trebuie să mă iertați o secundă, una din pisicile mele vrea să intre aici. Și cum pisicile mele sunt stăpânii mei, n-am ce să fac. Ok. A apărut un nou CEO care, observați, este foarte aplecat ca și lider și manager către cultura de clan. Da? Ce mai observăm? Că în timp atât profilul personal al noului CEO s-a modificat, dar s-a produs în mod evident o modificare și în mediul în care s-a aflat, deci în companie. Nu? Morala este foarte simplă. Mediul în care ne aflăm se schimbă datorită nouă, dacă suntem lideri și dacă ne afirmăm proactiv, dar în același timp ne și schimbă. Este absolut firesc să se întâmple lucrul ăsta. Și observați profilul 4, unde potrivirea între profilul personal al noului CEO și companie este destul de bună, deci rezonează. Asta înseamnă că el se simte bine în sfârșit, se simte acasă, se simte familiar în compania lui, rezonează cu ce se petrece acolo, dar și compania l-a acceptat, să spunem așa, deci s-au cuplat, să zicem așa, în cele din urmă. Foarte interesant. Este o frumusețe. Analiza de cultură organizațională este o minunăție. Bun. Dacă sunt întrebări aici. Poate mai este de precizat un lucru. Observați aici top managers cu negru. Deși analiza este făcută la nivel de management, să știți că profilul cu linie groasă continuă reprezintă în principiu, atenție, profilul cultural al organizației, pentru că echipa de management pe care noul CEO a preluat-o odată cu compania, în mod evident, era sincronă cu cultura organizațională, da? Ca să nu fie vreo
vreo confuzie, nu? Poate vă întrebați, stai un pic, acolo e CEO și top managers și tu îmi vorbești de CEO și profilul cultural al companiei. Deci suprapunerea este în principiu totală, top managers, nu totală, dar în foarte mare măsură totală. Deci putem să facem această aproximație fără să greșim semnificativ. Bun. Ce face acest instrument de evaluare a culturii organizaționale a profesorului Cameron? El a definit șase, există și o variantă mai stufoasă a acestui instrument, cu mai multe elemente, însă din punctul meu de vedere este prea stufoasă și nu este practică. Asta este și unul din păcatele unora dintre metodologiile pe care le-am enumerat la început. Nu? Deci șase, consideră profesorul Cameron că pentru aplicațiile practice este absolut potrivit să fie utilizate. Nu? Sunt gestionabile, avem o abordare pragmatică care poate fi transpusă în cele din urmă în diagnoză și în identificarea unor gap-uri, dacă îmi permite să mă englezesc un pic, și după aceea într-un plan de măsuri care odată implementate și monitorizate ne conduc către profilul dorit pe cultură organizațională. Și aici vorbim despre, iată, caracteristica dominantă și coeziunea organizațională, da? Ele reprezintă ipotezele de bază ale funcționării, nu? Și ne ducem la baza triunghiului, atenție. Leadership-ul și managementul angajaților, două elemente absolut esențiale, nu? Și iată, suntem în zona de interacțiune în companie, și direcții strategice și criterii de succes, care, în mod evident, dau direcția pe care compania o urmează. Poate ce se cere un pic explicată caracteristica dominantă aici. Ce vrea să spună poetul? Vrea să spună următorul lucru. În momentul în care identificăm cultura dominantă, dacă există o cultură dominantă, identificăm și caracteristicile sau caracteristica dominantă în termen de valori, de ipoteze, de, să zicem așa, credințe, tradiții și așa mai departe. Și această caracteristică dominantă ne spune foarte multe despre leadership-ul companiei, despre modul în care este condus la nivel de leadership și la nivel managerial. Oricum venim după aceea cu leadership și managementul angajaților, dar, repet, sau încerc să formulez pe scurt, caracteristica dominantă ne spune cine este firma în acest moment, care este ansamblul de atribute, de trăsături care atârnă cel mai greu în schimbare. Asta nu înseamnă neapărat că această caracteristică dominantă trebuie eliminată. Poate constatăm din fericire că ea e binevenită și profilul nou pe care mi-l doresc pune un accent și mai mare pe caracteristica dominantă și atunci sunt într-o situație fericită. Da? Trebuie să fie foarte limpede. Caracteristica dominantă nu este a priori că bună sau rea. Este pur și simplu. Numai când o compar cu profilul dorit, îmi trag concluzia de rigoare. Da? Iată, vorbim foarte pe scurt despre diagnoză. Dacă îmi spune cineva ce timp mai avem, vă rog, că n-am fost deștept să iau telefonul lângă mine. Am depășit cu 4 minute timpul estimat. Wow. Îmi cer iertare. Haideți să vorbim pe scurt despre diagnoză. Cum facem diagnoza culturii? În primul rând, e musai să definim profilul curent al culturii organizaționale, iar asta se face obligatoriu cu realizarea consensului în ceea ce privește cultura organizațională actuală. Obținerea consensului trebuie făcută în toate straturile ierarhice ale companiei. Vorbim de la mâna de lucru de pe linie, care asamblează sau ce o face, și până la echipa de top management. Nu face medii.
trebuie procedat exact ca la curtea cu juri din Statele Unite. Acolo știți cum fac jurații, nu se votează. Stau și discută și trei nopți dacă este cazul, până ce toată lumea ajunge la aceeași concluzie, convinsă că ăla este rezultatul judecăților și nu sunt două sau trei. Deci așa, așa se face. Nu e o treabă foarte simplă, dar nu e nici foarte complicată. Atenție! E, cere anumite competențe, cere instrumente clare, cere organizare pe măsură și așa mai departe. Deci nimic foarte spectaculos. Având acest profil consensual de care vorbim, iată, putem trece la 6 tipuri de analiză comparative. Deci, tipul de cultură care domină organizația, discrepanțele dintre cultura organizațională actuală și cea preferată, punctele tare ale culturii care domină organizația, da, congruența profilelor generate de diverse atribute. Ce vrea să spună poetul aici, congruența profilelor? De exemplu, aici putem să facem comparația de mai devreme între echipa de top management și directorul general, sau CEO. Există această congruență sau nu există? Sau între directorii din echipa de top management? Există? Se suprapun destul de bine profilele lor personale sau nu se suprapun? Sau congruența dintre cele 6 elemente pe care le-am enumerat mai devreme, dominantă, management, leadership, parametrii de măsurare a succesului și așa mai departe. Au aceștia profilele asemănătoare sau sunt absolut fără nicio legătură? Dacă nu au legătură și nu sunt congruente, înseamnă că cultura mea, de exemplu, cultura mea organizațională seamănă destul de mult cu cultura organizațională a unui grup de oameni pe care îi găsesc la ora 5 după amiază într-o stație de metro. Adică fiecare cu a lui. Da? Nu obțin sinergii, nu au o direcție comună în care să depună eforturi și așa mai departe. Se face o comparație între profilul culturii organizaționale cu profilul media peste 10.000 de companii evaluate, și la evaluare au participat peste 100.000 de manageri. Și observați acest profil aici în dreapta. Da? E, cu cât este mai aproape de acest profil, repet, în context, cu atât putem să facem niște judecăți, niște evaluări mai apropiate de adevăr, legate de diagnoză. Și în fine, trendurile pe care practica le-a evidențiat în ultimile decenii, există niște tendințe. Nu intrăm, din păcate, în aceste detalii, pentru că, iată, deja vă consum din alt calup de timp. Mi-aș fi plăcut să vorbesc mai mult, dar, ca de obicei, timpul e prea scurt pentru subiectele. Nu știu cum naiba reușim noi să facem asta. Bun. Deci, am făcut o analiză. Nu intru în amănunte. Există o formularistică care se completează, repet, ea trebuie să surprindă feedback-ul tuturor nivelelor ierarhice din companie. Deci nu vorbesc doar cu directori, nu vorbesc doar cu team leader, nu vorbesc doar cu muncitori. Vorbesc într-o anumită formulă cu toată lumea, da? Obțin un consens, obțin un profil de companie, după care tot prin consens îmi generez profilul dorit funcție de direcția în care vreau să fac schimbarea. Acești oameni de care vorbeam mai devreme vor defini împreună profilul dorit, nu le vâr cu sila pe gât acel profil, pentru că eșecul schimbării culturii organizaționale este perfect garantat în acest moment. Deci nu așa se face. Da? Și observați, ei stabilesc ce vor însemna și ce nu vor însemna schimbările. De exemplu, dacă mă duc în zona de creștere a creativității, în zona de adhocrație, înseamnă, de exemplu, că oamenii vor avea condiții și libertate să creeze, să vină cu idei, să-și exprime ideile, să testeze ideile. Dar asta nu înseamnă că nu vor avea nicio responsabilitate, că vor putea să irosească timp și alt tip de resurse, că vor putea să arunce în aer, ca în profesorul trăznit, un laborator și așa mai departe. Da? Deci trebuie să stabilim foarte clar, de fapt, ce înseamnă și ce nu înseamnă, înseamnă și definește, în principiu, limitele în care ne mișcăm cu această schimbare. De aici până aici. Nu?
Este foarte normal și foarte, foarte pragmatic să fie așa. Iată aici un exemplu pentru o schimbare organizațională despre ceea ce am discutat mai devreme. Iată ce înseamnă, de exemplu, zona de clan, stânga, crește. Observați, am trei variante la fiecare dintre cele patru cadrane. Crește, descrește sau rămâne neschimbat. Deci am decis că noua cultură, clanul va crește, adhocrația va crește, ierarhia va descrește și piața va descrește. Asta înseamnă că mă duc către o companie mai degrabă mai mică, cu mare flexibilitate, cu libertate de mișcare. Probabil sunt într-o zonă de înaltă tehnologie, mă ocup de prototipuri, de introducerea de noi tehnologii, noi aparate, nu știu, mă pot gândi la telefonie, la robotică, la lucruri de felul ăsta. Da? Deci mai degrabă echipă de cercetare, proiectare, nu? Deci nu vorbesc de producție de masă, nu vorbesc de altfel de lucruri. Și observați, vă rog, definim foarte clar și cu multă responsabilitate ce înseamnă și ce nu înseamnă, pentru că pornind de aici construiesc pașii următori prin care îmi definesc planurile de măsuri, așa încât să știu concret ce am de făcut ca să și ajung la cultura dorită și să încep să culeg roadele schimbării la un moment dat. Iată două exemple de viziune, misiune și valori pe modelul valorilor concurente, nu? Pentru Toyota și Apple. Da? Observați, vă rog, fiecare cadran punctează niște idei care trebuiesc materializate în planuri de măsuri, nu? Care să le facă vii, să le facă palpabile, să le transforme în realitate. Nu? Deci, iată, despre asta vorbim. Dacă nu sunt întrebări, dacă sunt întrebări, vă rog să mă întrerupeți și să puneți întrebare. Dacă nu sunt întrebări, eu merg mai repede pentru că sunt un pic așa vinovat că vă țin peste timpul alocat. Bun, e musai să ajungem în zona de leadership management, pentru că nu uităm nicio clipă. Orice schimbare începe cu individul. Companiile care cred că schimbarea se produce schimbând sistemul, punct, eșuează absolut trist și iremediabil, pentru că greșit. Orice schimbare începe cu individul. Nu? Hitler, Stalin, Pol Pot și mulți alții au vrut să schimbe lumea cu forța, cu gârbaciul, cu mitraliera. Nu se poate. Gandhi ne-a arătat foarte limpede că schimbarea începe cu individul. El a fost primul care a demonstrat schimbarea, știi? Nu? A transformat. Dacă îmi permiteți o întrebare. Cu drag. Cum îi antrenăm pe oamenii din organizație să participe la această schimbare a culturii organizaționale? Mai ales și pe cei noi, dar și pe cei vechi, care, cum ați spus în primele minute ale prezentării, că sunt poate demotivați, au colegi noi, cum îi antrenăm pe oameni să rămână activi și să contribuie la schimbarea aceasta? E foarte greu să răspund la întrebare în acest context, pentru că discuția este destul de lungă și mi-ar trebui un material ajutător. Aici intrăm în managementul schimbării, în gestionarea rezistenței la schimbare. Este musai să vorbim despre curba schimbării a lui Kubler-Ross. Este musai să vorbim despre curba lui Roger, care iarăși se referă la schimbare. Este musai să vorbim despre modelul analizei stakeholderilor, care iarăși vorbește despre schimbare. Ca să încerc totuși să ofer un răspuns cât de cât, nu poate fi mulțumitor, cât de cât acceptabil, aș spune așa că zona asta este gestionată în momentul în care mi-am întocmit un plan de acțiuni concrete. Evaluez care dintre aceste acțiuni vor întâmpina schimbare mai mare, care vor întâmpina schimbare mai mică. Și aici sunt niște acțiuni foarte specifice. Voi începe cu acțiunile cele mai simple, care implică cel puțin intuitiv schimbare mică. Voi puncta și voi celebra micile reușite.
voi încuraja oamenii, voi fi tolerant față de eroare, voi comunica extraordinar de bine, pentru că lipsa de comunicare este un factor ucigător în schimbare, da? Unde nu este comunicare apare paranoia la diverse niveluri. Cel mai de jos nivel este bârfa, cel mai de sus nivel este credința că ăștia au ceva cu mine și mă vor da afară și mai bine plec eu, da? Și nu mai dorm, nu mai mănânc, slăbesc și plec de nebun. Nu? Deci sunt multe lucruri de discutat, din păcate. Iată, poate fi o idee, dacă doriți, ca și feedback, puteți solicita să facem un webinar pe tema rezistenței la schimbare și a modului în care trag oamenii după mine. Fără îndoială că exemplul personal, deci partea de lider din noi ca manager, este extraordinar de important și vom discuta imediat și despre elemente care duc la succesul sau la eșecul schimbării. Deci, din păcate, mai mult de atâta, în contextul ăsta, așa, nu pot să răspund așa cum mi-ar plăcea, că e foarte frumoasă întrebarea și tema dezvoltată de aici. Da? Din perspectiva managementului, observați, vă rog, am aici în stânga profilul existent cu negru și profilul dorit cu linie punctată. Și am, bineînțeles, în dreapta, nu se vede foarte clar, dar vă spun eu despre ce este vorba. Este o analiză la 360 de grade făcută pentru un manager, un top manager sau pentru CEO, nu contează, no? Cu linie continuă este autoevaluarea, pentru că asta înseamnă analiza la 360 de grade, este o analiză pe care mi-o fac eu personal și este o analiză pe care mi-o fac asociații mei. În acest context, termenul asociați înseamnă șefi, subordonați și cei de pe aceeași linie ierarhică cu mine. În majoritatea covârșitoare a cazurilor, eu mă voi evalua mult mai pozitiv decât mă evaluează ceilalți. Și o evaluare la 360 de grade este, din acest motiv, un duș foarte rece de cele mai multe ori, dar și foarte binevenit. Observăm, făcând legătura între cele două imagini, observăm discrepanțele și știm, funcție de ce înseamnă și ce nu înseamnă schimbarea în cadranul, în fiecare cadran al noii culturi dorite, ce trăsături suferă, deci cele cu rating scăzut sunt deficitare și unde ar trebui să umblu. Deci iarăși fac o judecată foarte logică și foarte simplă, contextuală între cele două elemente, nu? Că spuneam, schimbarea începe cu oamenii. Iată, aici vorbim despre evaluarea oamenilor, a managerilor. Iată pilonii succesului, după modelul celor 7S, selecția și dezvoltarea personalului, arhitectura organizației, imaginele care întăresc schimbarea, simboluri, tradiții, nu? Vorbim de Steve Jobs, de exemplu. Nu? Sunt multe povești care circulă pe seama lui, da? Și care pot să fie potențatoare pentru angajați. Strategie, da? Procedurile de lucru, stilul de leadership, skill-urile manageriale. Deci sunt perspective care trebuiesc gestionate corespunzător. Atât am de spus aici, pentru că dacă intrăm în detalii mai trece o oră și nu avem timp. Interesant aici, la erori frecvente în diagnoza culturii organizaționale. Nu numai în diagnoza, aici este o greșeală pe care mi-o asum, în diagnoza și în demersul de schimbare, atenție! Și observați cele mai importante, se ignore importanța consensului. Foarte multe companii fac lucrul ăsta. În alte companii, top managementul se consideră undeva într-un olimp și schimbarea nu e pentru noi. Lipsește exemplul personal, lipsește nealinierea între misiune, viziune și valori și cultura dorită pe de o parte și atitudinea top managementului pe de altă parte, nu? Oamenii observă lucrul ăsta și efectul de demotivare este absolut colosal. Așa cum spuneam, se ignoră faptul că schimbarea începe de la oameni și se termină la sisteme. Da? Iarăși o greșeală, nu sunt implicate toate nivelele ierarhice.
diagnoza se face superficial. De exemplu, am auzit de curând de o firmă care a proces la o diagnoză a culturii organizaționale și bun, și cum ați procedat? Păi zice, am primit niște formulare, le-am completat online, zice, și bun, și păi, zice, așteptăm rezultatele. Zice, dar când s-a întâmplat asta? Zice, păi, acum mai mult de o lună. Deci, nu, asta este o abordare absolut neprofesională, pentru că aceste formulare, indiferent de ce metodologie țin, au un anume grad de complexitate, apar întrebări, domnule, dar aici cum fac, aici cum răspund, ce vrea să spună aici, așa mai departe, și completarea lor necesită o asistență, cum să vă spun, față în față, nu online, nu povești de la telefon și așa mai departe, și trebuie să stai ca în sala de examen lângă acei oameni și să le răspunzi întrebărilor. Altfel, răspunsurile lor și deci rezultatele diagnozei vor fi departe de realitate și facem o prostie mai mare ca noi. Deci pierdem timp și bani și ne facem și de râs și rezultatul e trist pentru toată lumea. Deci sunt fel și fel de erori care se fac absolut incredibile. Nu se derulează consecvent programele de dezvoltare managerială, adică facem aceste evaluări la nivel, să zicem, de top manager. Devine evident că niște oameni au de lucrat la niște perspective, de exemplu, nu? Capacitatea de abilitățile de delegare trebuie să îmbunătățite. Lasă-mă, las că știu eu, nu? Sunt eu mai deștept și nu iau în seamă. Și rămân tot acolo, dar eu vreau să generez schimbarea. Nu mai sunt un exemplu, oamenii nu văd schimbarea la mine și atunci bineînțeles că nu o vor face nici ei. Da? Deci sunt lucruri aparent minore, dar care au un impact mare pentru că amplifică efectele. Nu se gestionează rezistența la schimbare, da? E o temă veșnic valabilă. Și nu știu dacă se înscrie undeva aici o observație pe care eu am trăit, o situație pe care eu am trăit-o personal într-o multinațională. Am fost anunțați, de luna viitoare se face rebranding. Bun, ce înseamnă asta? Păi înseamnă că dacă până acum nu putea să purtați barbă și mustață, puteți să purtați de luna viitoare barbă și mustață. Nu trebuie să mai veniți la cravată, ce nu trebuie să mai faceți? Se schimbă sigla, nu mai e trifoi cu 4 foi, e trifoi cu 7 foi și nu mai e roșu, e galben, lucruri de felul ăsta. Bun, super. Asta este iarăși o prostie, pentru că această etapă pe care tocmai am descris-o așa oarecum ironic ne duce în zona artefactelor, dar ne amintim că până la artefacte mai avem niște elemente care și ele trebuie prelucrate, trebuie gestionate. Ori în filiala din România n-au ajuns acele elemente. Deci a fost o încercare fără început, e ca atunci când vezi un film de la jumătate, da? Și dracu să-l ia de film, că n-am înțeles nimic. Ce făcea ăla înainte, cine era celălalt, nu? E, iată, un alt tip de eroare, nu știu, chiar nu știu în care din aceste erori se înscrie. Dar observați, eroare foarte gravă, deci funcționează principiul holografic aici. Nu contează că în firma mamă de nu știu unde s-a început schimbarea culturii de jos, de la prezumții, de la ipoteze și așa mai departe. Lucrul ăsta trebuie să se întâmple în fiecare filială, chiar și dacă sunt 3 în aceeași țară, în fiecare din cele 3 să se ia de la zero, pentru că sunt locații diferite, sunt oameni diferiți, sunt situații chiar diferite. Da? Deci iată câte surse de eroare avem în zona de schimbare de diagnoză și schimbarea culturii organizaționale. Iată pașii proiectării și derulării procesului de schimbare. Da? Absolut logici sunt. După părerea mea, cei mai dificili sunt identificarea măsurilor și reperelor pentru menținerea evoluției, identificarea implicațiilor conducerii, da, și monitorizarea parcursului schimbării. Și conceperea strategiei este complicată nu pentru că în sine ar fi complicată, ci pentru că nu înțeleg de ce există obiceiul de a disprețui comunicarea, nu? Începând cu Arafat și terminând cu orice companie din țara asta, comunicarea este deficitară, foarte deficitară și, repet,
lasă loc zonei de paranoia, care începe cu bârfa și se termină cu boli psihice în extremis. Ăsta e ultimul slide. Vă anunțăm și cu satisfacție cu această ocazie că este funcțional acest serviciu care înseamnă diagnoză până la implementarea unei schimbări de cultură organizațională, deci vă putem sta alături în oricare din aceste faze, dar sigur trebuie să aibă început și sfârșit povestea. E foarte greu să preiei ceva care a fost început pe alte baze și durează foarte mult să înțelegi contextul și ce s-a făcut, deci chiar e foarte complicat. Da? Și vă putem răspunde la orice întrebare sau neclaritate legată de cultura organizațională. Încă o idee și închei. Vă spuneam la început că e greu de spus care dintre metodologiile de diagnoză și implementare sunt cele mai bune sau care este cea mai bună. Fiecare este potrivită. Eu personal funcționez în felul ăsta. Lucrez cu metodologia, sau noi, cei de la Festo, lucrăm cu metodologia Cameron și acolo unde este cazul, unde există zone mai puțin clare, facem cumva evaluări încrucișate utilizând alte metodologii, de exemplu Hofstede, care aceste metodologii funcționând în felul ăsta ne confirmă sau ne infirmă și atunci știm cum stăm în zona aia, deci ne ajută să clarificăm. Da? Dar încă o dată, din punct de vedere al aplicabilității practice, al rezonanței și compatibilității cu modul bine cunoscut de măsurare, de evaluare a performanței la nivel de companie, de management și așa mai departe, modelul Cameron, după părerea mea, este cel mai bun.